Salut și bine v-am găsit la un nou episod din seria noastră de GTA San Andreas. Am găsit aici, pe acoperiș, o armă. De fapt am văzut-o și am scris un cod ca să zbor cu jetpack-ul. Bun. Dar eu nu o să folosesc coduri în misiune. Hey, homie, what's up? Hey, what you saying about me, fool? What's up, man? I'm saying that the East Coast made you drive like an idiot, fool. Man, you always crashing cars and shit. And for some reason now you back. All it is CJ drive here, CJ drive there. Bullshit. Man, why don't you just take it easy? No disrespect, man, but you can't drive for shit. Thanks, man. Nah. Say what you really mean. You such a good gunman, homie. You gotta ride shotgun. Show CJ what's Am văzut cracking. că s-a deschis. Hey, you know something? You right. Nu știu în ce episod. Yeah, CJ, you can drive, Ori homie. episod trecut, ori cu câteva înainte ăstuia. Am văzut că s-a deschis sala. Who you think you touching, homeboy? Ne urcăm în mașină, s-a urcat. Bă, la gras nu era, Where we going, homie? nu era Rolling Heights, cinematic. Ballas Country. Dar Do vedeți, us e a în little mașină. drive-by, huh? You know something, matter of fact, you are chauffeur for this little Stilul gig. Come on, vieții. G, thanks, G. just don't drive like no fool. Aoleu, e închis aici. De înapoi. Cum se aude când dai înapoi? Ne-am izbuit în stil. Udere, cum v-am spus. Ăsta se rupe. Bine, ăsta se rupe. Și ăla din lemn. Yeah, Ballas Turf. You dogs ready? Yeah, for sure, I'm ready. Carl, just concentrate on the driving, and we'll take care of the shooting. din astea. Listen to the man, fool, and try not to park us up a tree or something. Yeah, if the car stops, we dead meat. Bă, trebuie să omorăm pe ăștia, cred. Move it, Da. CJ. Ce se întâmplă? Oh, taie! Speed up a little. We O sit. să trag și eu. Get us the hell out of here! Hai mai aproape. We iced them, CJ. Let's hunt down some more. Cred că mă duce. Am lăsat. Aici. Let's roll. De bă. Move it, What you CJ. bust on? Haide bă, mă duc odată. Hai mă Speed înțeleg. it up a little. We sit. Shit, get us out of here. We sitting Dar ducks. mor mă odată, What you mă. waiting for, CJ? Și Find mai us some avem? more ballers so we can cap them. Car health. Bă, mai avem foarte puține viață în mașină. Stand out of here, Get CJ. us the hell out of here. Ok? Let's roll. Fuck, mai avem foarte puțină viață. Man, they trying to get us popped. Ăla fuge. Smash on it, Carl. Smash. Acum, acum trebuie să ne ducem la respect. Și cred că dacă mai lovim ceva... Și poliția vine după noi. Rolls on our Ce case, fac CJ. să-i duște poliția noi? Ce ne facem? Ce ne facem? Ea sigur o să-i iubească pe noi, că ne întâlnim. One time, CJ. Dar ne întâlnim. Nu, hai repede, hai repede, hai repede. Look at this moron. Uhu! Am ajuns. E bine așa.
Ok. Mai prinde poliția. Yeah, Grover's back, man. Grover's back. Yeah, for sure. They was slipping, man. Gata. Man, Nu în I'm sfârșit. shocked you ain't get us killed, Putem să CJ. plecăm. Let me check myself. Am I dead? Hey, Carl, ignore that motherfucker. You did good today. Nu se rupe. Am dus greșit. Trebuie să luăm pe undeva. Ok, o luăm pe aici. Așa. Ce la punctul ăla galben. Bă, ce ne ia așa de mult? Accident! Bă, eu nu știu, nu înțeleg traficul ăsta, nu înțeleg traficul ăsta. Hai, da, mereu. Trebuie aici. Și ne dăm aici. You're down with the Grove and the Okay. ball is north. Am ajuns. So watch yourself from now on, CJ. Yeah, for sure. You know Oricum that. este. I'll see y'all later. Here, take this. Go get yourself some beers. Wow! Am făcut și misiunea asta. Bine. Cam atât cu acest episod de azi. Eu am fost Marian și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!